Salut, salut și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi o să jucăm cu... Ia, pe cine avem noi aici? Cu... Mico. Hai să băgăm un meci aici. Să vedem. Ia. Pe cine avem? Așa. După aceea o să ne uităm și un pic pe așa să vedem ce avem. Așa. Și după aceea o să mai intrăm să jucăm cu Frankenstein. Din păcate am pierdut. Hai să-l băgăm pe... Îl băgăm pe Bull, că e cel mai bun. Hai să dăm un meci și cu Bull. Videoclipul o să dureze cam o oră. Hai să mergem să-l omorâm pe fratele nostru de aici. Vă mai spun o dată, videoclipul o să dureze o oră. Am făcut o glumă, nu o să dureze o oră, de fapt o să dureze 15 minute videoclipul. Și după o să mai postez un videoclip, să intrați pe mine, că mai postez un videoclip pe Stumble Guys. Acum. Să nu-l pierdeți. Hai să mergem să omorâm pe Tara. Unde-i Tara? Ia. Bun, băieți, am câștigat primul meci. Hai să mai dăm un meci cu Bull. Îl avem pe aici pe Edgar și pe Bull. Am mai postat un videoclip cu mine, doar că acum ceva timp l-am postat. Eu postez zilnic. Cred că eu omorâm pe toți, ieșim din nou locul 1, că avem cel mai mare tire noi. Eu. Așa, să mergem să omorâm pe B. Să nu ne omoare ea pe noi. Ia, stați să vedem. Așa, hai să dăm ultima dată pe ea. Am omorât-o pe B. Asta e bine.
să mai postez un videoclip și cu Roblox eu. Să intrați la mine pe link. M-a prins fata asta aici. Acum o să o omorâm dacă putem. Dar nu-i nimica. Nu ne plângem că am ieșit pe locul 2. Acum o să schimbăm și skin-ul. Mai avem un meci și luăm un trophy road. Hai să-l băgăm pe Crow. Să-mi dați multe like-uri, că o să vă dau inimele pe Instagram. Acum cred că să-i bătem pe toți dacă putem să luăm toate gemurile. Și dăm mare țapă lui asta. Și sărim pe ea și o omorâm. Bun. Avem tier 5. Îi omorâm pe toți. De să nu moare Frankenstein. Așa. Ne-am ferit. Noi. Suntem buni, că am mai postat. Mă joc. Doar că acum a venit nu știu cum și m-a omorât repede asta. Dacă vreți, eu mai postez. Să-mi scrieți acolo în comentarii că eu mai postez videoclipuri cu Brawl Stars. Să-mi scrieți în comentarii și o postez. Hai să vedem dacă putem să o omorâm pe Tara. Să vedem. Da, am putut. Să vedem și pe bossul ăsta de aici. Să vedem dacă putem să-l omorâm. Că e greu de omorât ăsta bar. Cum îl cheamă? Că am uitat ea. Stați un pic. Să omorâm și pe Shelly. Mă arăt așa. Să vedem dacă putem să-l omor pe ăsta de aici. Ia. A venit Buz. Olo. Am pus-o, bă. Ah. M-a lovit ăsta bine. M-a prins acolo. Hai să vedem ce ne pică din trophy road-ul ăsta. Ia. Nimic. Nimic special. Hai să jucăm și cu alt skin acum. Ia. Stați un pic acum. Hai să vedem ce skin mai băgăm. Îl băgăm și pe ăsta. Ia, hai să vedem și cum un meci cu asta. Am postat un videoclip, acum puteți să vă uitați la el și să-mi dați like-uri multe. Și să scrieți numele în comentarii. Stați să-l omorâm pe Bull, că mă enervează. Să-l împingem și... Ah, m-a prins ăsta de la spate, repede. Luăm alt skin, că ăsta nu-i bun. Stați un pic, așa. Am intrat. Să luăm pe Edgar. Să vedem cu el un meci. Așa, să luăm repede gemul ăsta. Să nu vină cineva să ne omoare. Ne punem scutul, că noi suntem cei mai buni. Ah! Stați un pic, că mai bag un meci aici.
Că știu ce trebuie să fac acum. O să stau într-un tufiș ascuns și la ultimul mă duc și-l bat. Și după aceea o să mai postez un videoclip și cu Roblox. Eu postez multe. M-a prins Edgard. Aici. Mai dăm un meci. Să vedem, nu știu, poate avem noroc și câștigăm. Mă scuzați dacă se aude ceva de aici pe telefon. Nu știu că nu merge prea bine semnalul și de aia se aude asta. Eu postez aproape zilnic. Puteți să intrați la mine să vă uitați. Că postez aproape zilnic. Jocuri. Eu nu mă stresez, eu joc când vreți voi. Doar să-mi dați comentarii. A prins Shelly. Stați că iau și pe Shelly să vedem. Oare e bună? Nu știu. Aici Shelly, hai Shelly. Bun, l-am omorât. Deja am omorât un skin, un player. Hai să luăm gemuri multe de aici. Ia. Să nu-l iau ăla de acolo, că-l iau eu. Pe ăsta. Îl las și pe ăla după. Îl iau acum, că omor pe asta. Stați să-l omoresc și pe băiatul meu de aici. Așa. L-am omorât. Să mergem, că am văzut aici, nu știu, două gemuri, da. Bun, mă omorât și pe fata asta. Și îl băteam și pe asta. Și asta a fost bună bătaie cu Shelly. Încă un meci cu Shelly. Că e bună Shelly asta. Dar să nu vină ăla să ne omoare. Că e bună ăla. Să-mi fac ultimata și pot să-l omor. Cu ultimata nu știu. Vedem și noi. Așa, avem ultimata noi. Să stăm aici și să mă duc să mă bat cu aia doi. Hai bre la mine. Să te omor. Nu o să mă prins bre. O omor pe Jessica. Bum. Jessica a fost omorâtă. Stați să nu vină asta să mă omoare. Că e nasoală. Nu. M-a bătut. Îl iau și-o pe ăla că l-am. Unde este skin-ul ăla?
aici este. Hai să dăm play. Mamă, vine asta și ne omoară, cred. Ăsta e bun. Nu știu de unde arată Romie. Cred că a făcut mult pe el. Nu știu, că nu-mi dau seama. Nu. Mergem eu. Și mergem să-l omorâm pe ăsta. Ia să sărim pe el aici și să-l bătem. Bun. M-a prins acolo cu ultimata lui. Să dăm aici. Și cam acesta a fost videoclipul. Ne revedem data viitoare. Vă pup. Pa!